Salut și bine v-am găsit la un la primul episod de tutoriale din Minecraft. Azi, ținând cu că n-am mai postat de 2 săptămâni, 3, mai mult, m-am gândit să vă mai pun un episod din tutoriale. Da? Creăm un nou lume. Bă, a apărut 0.15.90 puțin. Și eu nu v-am arătat, bă, ce om. Nume, tutorial. Creativ. Peaceful, când am cheftă zombalăi, infinit, dăm pe fel. Am mai încercat toată să filmez. N-a fost bine. Bă, mamă, măsti. Bam, bam, bam. Așa. De ce o să aveți voi nevoie pentru acest tutorial este de un ou de cal. Sună ciudat, las-o așa. Un piston, un buton. La unde sunt? Scări. Ala pol pasta. Ceva pământ. Atât, mă? Și o poțiune de invizibilitate. O luăm pasă de 6 minute. Cred că ajunge. Haide, mă. Săpăm așa, așa. Poate săpăm, punem așa. Băi. Punem așa. Punem un căluț. Îl călăruim. Până scoate inimioare. Mă. Eu stăpân tu scoate inimioare. Mă. Scos inimioare, mă. Gata. Căluț. Uabea. Așa. Să punem un piston așa. Fel în partea asta. Aici o să... Dai, mă. Punem o scară. Și aici. Butonul. Am activat pistonul. Bam. Butonul. Am activat pistonul. Bam. Murgu, ce zici, bă? Par așa ce. Mă, să nu te pună mama lui proces verbal să ieși că te... E salan ce fac. Bă. Una, ci. Bam. Bam. Eu îi dau de aici că s-a mai întâmplat ceva odată. Mă, du-te acasă! Și acum o să vă arăt cum să stați pe o bancă în Minecraft. Deci asta îmi place cel mai mult. Hai, mă. Uite așa. Setări. First person. Uitați, mă, stăm pe... Mă, uite-te la mine, mă. Dar oricum, stăm pe o scară. Ia stați-o licuț. Dacă îi dau orice. Torahatule. Deci uitați, mă, stau pe o scară, mă. E că de mișto. Așa puteți face pe lumea voastră. Stați cu prieteni la un biscuit, e ceva acolo. Bă, purcic! Ghită. Bam, gata. Dă-te acasă, mă. Setări. Bam. Magie. Asta e primul. Da? Al doilea. Avem nevoie de ce aveam nevoie? Unde-s male?
Avem nevoie de ouă ăsta de gardian. Ou de gardian. Astea. Așa. Ce ne mai trebuie? De ăsta observator. Mai am ceva de luat de aici? Da. Niște... Nu astea, mă. Astea. Așa. Niște blocuri. Eu de diamant. Da, sunt diamant. Niște cobblestone wall. Așa. Mai am ceva de luat de aici? Da. Slaburi. Stați așa. Facem așa. Păi, unde mă? Să dăm așa. Facem, uite așa. Așa. Hai mă, pun-te acolo, mă. Ups. Pun-te, mă. 1, 2, 3. Chiar că e bine. Am uitat apa, bă. Apă de izvor. Mai repede că mor. Pam. Ăsta ci. Mai trebuie. Ăsta ci. Am greșit, ăsta ci dispare. Trebuie pus mine observatorul. De așa. Mai trebuie pus așa. Bam. Hai mă. Bam. Aici punem apă. Ce trebuie să auzi. Și dați așa. Punem un piston. Îl activăm. Bă, rămâi activat că te... Nu rămâne... Dați așa că rezolv. Uite așa. Gata, mă. Ups. Trebuie așa. Acum ăsta. Și ăsta. Așa, mă. Ups. Ia am pus să trebuie. Punem gardian. Punem. Punem gardian aici. Ups. Nu aici. Bă, lasă-mă în parte. Setări pe peaceful. Dăm pe normal. Gata. Așa mai dăm. Așa. Tu du-te, mă, să nu te văd. Așa. Acum punem unul aici, sau nu, așa. Spanăm niște de-astea și uitați, mă, laser, mă. Deci așa puteți faceți un laser. Up. Ce-ai făcut? Bam. Deci ăsta e cel mai tare. Uitați, mă. Laser în Minecraft. Puteți să stați pe bancă în Minecraft. Lasă-l acolo. Uite, ăsta-i pui, mă. Pe tine te las. Că tu ești drăguț. Te facem așa. Nu dă ăsta. Du-te, mă, acasă, mă. Mă, du-te acasă, mă. Du-te, bă, dracu, acasă, mă. Păi fiți așa, sau dracu. Ia stai, mă. Ia treci, mă, încoaie. Ești tare, așa măi, fugi acasă, măi. Punem de-astea. Bam. Ups, bam. Și, haide, mă, repede. Și stăm și ne uităm. Cum trage cu laser. Du-te, mă, acasă. Mamă, de unde i-am dat, bă. Mă nimeresc cu aia. Nu, bine. Da-s, mă. Cum trage cu laser. Hai, mă, sări, mă, așa. Ia și omoră, mă, că vreau să arăt la oameni aici. Bam. Ia uitați, mă. Deci, uitați numai. Hai, mă, nu mai vrei? Uitați, deci. Ăsta e un fel de mov.
mov de la mai așa. Gata. Bă, dar repede îl omor. Da. Deci, sper că v-a plăcut primul episod de tutoriale. O să mai urmeze. Ăsta nu știu când îl pun, că e 11 jumate. Bă, dar îl pun tot acum, dă-l încolo. Să fiu sigur că nu apare. Păi, cred că o să mai apară tricuri, dar nu mai pun în seara asta două. No, mâine sigur o să mai apară încă un episod. Da, bă, e 11 septembrie. Bă, mâine școală, bă, mâine la școală, mă. Aoleu. A început școală, bă, s-a dus vacanța, mă. No, păi, hai să mai vedem încă. Bam, bam. Hai, mă. Hai să te văd, mă. Gata, mă. Uite, face verde, galbenă, verde, roșie, băi, e acolo, așa. Păi, hai. Bam. Aici. Să facem să mai outro. Op. Eroină. Nu, hai să-l facem pe băncuță. Așa, bă. Mă enervează, așa. Și... Că și știu cum să mor pe calac. Ups. Ce? Băi, du-te-mi, lasă așa. Uite un creeper. Dă-l mă. Păi... Eu am fost Vale. Cu primul episod de tutoriale, băi. O să mai apară. Mă, morgule, ce ți-am zis, mă, să stai acolo pitit? Paștele mătii. Deci, toate astea le puteți face și pe survival. Da. Puțin mai greu, dar se pot face. Eu am fost Vale. Bă, v-am salutat. Pa!